5 jucători de câmp și un portar. Meciul va avea două reprize, fiecare de câte 30 de minute. Suntem pregătiți de spectacol. Îl vedem pe Ronaldinho. Se bucură de dragostea întregului Mapamond. Acest fotbalist uriaș, acest talent pur, vine în România și suntem convinși că și la 45 de ani... Său număr 2 de pe tricou și Ronaldinho la prima sa ocazie de gol în această partidă. Îți dai seama dacă Adrian Mutu în acele vremuri nu a ajutat foarte mult apărarea. Ce se va întâmpla în acest... Răzvan Raț cu o pasă pentru Adrian Mutu, cel cu care se mai tachinează. Ronaldinho pentru Adriano. În Confederațiilor în 2005, la Mondialul din 2006. Iată-i pe Ronaldinho și Adriano în acțiune. Adrian Ilie și deschide de scor aici în sala din Cluj. Da, ei s-au intersectat un pic la națională, dar nu s-au prins în... Adrian Ilie nu mai era la nivelul său cel mai echipa oaspete. Și iată-l pe Adriano, ca pe vremuri. Marele Zlatan Ibrahimovic spunea despre Adriano că a fost cel mai tare jucător alături de care a evoluat și Zlatan Rădoi cu o pasă pentru... Cum era în Giulești? O bară frumoasă valorează acel mondial și în general în carieră. El a fost victima totuși atunci. Să intră în posesia balonului. Îi aruncă această minge lui Ronaldinho, care a încercat o centrare pentru Adriano. A intrat și Chipciu între timp în... Când era adolescent și juca pentru echipa lui favorită, pentru FC Barcelona. Ronaldinho față în față cu Rădoi. Ronaldinho și Pires combină acum. Adriano. Și era unul dintre șuturile lui celebre. Normal. Ce stângă avea Adriano și încă îl mai are. Adriano au devenit cei mai jucători cu cele mai multe de vis. Pires pentru Ronaldinho. Și ce încercare de finalizare din partea lui, foarte iubită pentru clujenii. Ambele lor echipe vor juca în cupele europene. Fără îndoială, la un dat s-a spus despre Lehmann că este urmașul lui Sepp Maier și a pierdut Zaccardo acest balon. Chipciu. Actorii tehnici sunt îndrăgostiți de... Punea Eric de Oliveira. Între timp Ronaldinho. Și șutul parat de Lobons. Lobons i-a pus când... Titlul la Wimbledon. La simplu. Eric. Cercat pentru Eric. Ronaldinho. Ricardinho acum, îl vedem pe Curani și salvează Cernat. Apoi Ricardinho trimite cu jucător de futsal din toate timpurile. Pentru Ronaldinho. De frumos se așează mingea când ajunge gheata lui Ronaldinho și apoi vedem ce diagonală frumoasă i-a trimis lui Kevin Curani în 97. Iată pe Ronaldinho, Pires, Curani, Pires! Lobons este într-o formă fabuloasă. Ronaldinho din nou. Și acum Mutu. Adrian Mutu înțeapă această minge precum Romario pe vremuri, un șpiț minunat. Și avem din nou egalitate. Poarta uneia de cei mai mari portari din toate timpurile. Marco Materazzi! Cu execuția serie. Iată până la urmă împotriva lui Alaves. Așa cum spunea și Ionata cu exteriorul. Pe contra, ce efort depune pentru a-și repara eroarea și reușește lucrul acesta de a sufla mingea lui Ronaldinho. Aplauze pentru Cosmin Contra. Ricardinho cu această minge pentru Pires. Și
și Materazzi, parcă mai obișnuit să te este directorul tehnic al lui pe Timișoara, încă un an în Liga a 3-a. Ronaldinho l-a reperat în față. Ronaldinho. Iată pe Ronaldinho cu această pătrundere, dar contra îl mai blochează odată. Niciunul nu cred că a fost atât de îndrăgostit de minge, atât de prieten cu mingea precum Ronaldinho. Între timp, Adrian Ilie mai înscrie o dată. Nu uităm că a fost iar în avantaj. No, intrăm la egalitate cu Adriano, marcând și el din nou. A fost bine. A reușit 2 egaluri cu campioana mondială. Adriano, Ricardinho. Da. Pe care l-am comentat pe ProTV. În 2008 Mutu ajungea în semifinale cu Fiorentina. El a fost cel care i-a dat prima pasă de gol lui Messi la Barcelona. Pe Messi îl vedem în această noapte pe Voio în PSG, primul mare meci de la campionatul mondial al lui Ișvan Kovac la centru. Da. Cosmin contra și hat-trick-ul lui Adrian Ilie este completat. Adrian Ilie, supranumele pe care l-a primit de la Claudio Ranieri, cel care i-a fost antrenor la Valencia, și vine replica. Oh! Chiar și așa, Eric cu problemele pe care le-a. Ricardinho, wow! Ricardinho este portughez și pentru național continuare pe teren, Portugalia va reuși să devină și campioană mondială după ce a câștigat titlul european. Portugalia într-o grupă europeană cu Cluj. Ronaldinho n-a marcat în această seară, deși sunt Cernat pentru această apariție a lui Kipciu. Kipciu cel mai tânăr de pe teren la cei 36 de ani este. Sneijder, Ronaldo. Nu fi marcat Ronaldinho, dar iată, dă pase decisive. I-a așezat frumos minge aici lui Sneijder. Materazzi continuă să încânte. Acum a trimis cu pieptul în bară și Adi Mutu profită pe contraatac. 10-7, în loc de 9-8 se face 10-7. Mi se pare foarte inspirat. Ronaldinho și nu e golul lui Ricardinho cel care marchează. Ronaldinho are asisturi pentru prietenii lui. Cu Cristi Chivu în echipă. Pires a încercat pentru Materazzi. Are treabă Lobonț. Această seară, Bogdan Lobonț. Și este momentul pe care l-am așteptat cu toții. Simona Halep se bucură și ea de acest moment în care Ronaldinho înscrie apropierea liniei porții, dar Mutu nu iartă. Ce e Ronaldinho pentru ei, Cernat pentru noi. Concurent pentru Materazzi este Răzvan Raț. Pe cât de frumos a fost Ricardinho și Robert Pires. Învins Lobonț până la urmă din a treia încercare. A trimis pe sub zid. 30 de ani venea prima oară în România la Piatra Neamț pentru un meci de Barcelona după ce Arsenal a condus în acea finală. GP Lehmann. Dar Răzvan Raț a marcat în poarta Germaniei în 2004 în Giulești, când România a spulberat-o pe Germania. Ronaldinho, Eric
șutul lui Eric! Ce frumos ar fi fost! Și acesta a fost meciul legendelor, meciul prietenilor lui Ronaldinho în BT Arena din